Domnule președinte, doamnelor și domnilor, stimați parlamentari, mulțumesc pentru invitația adresată de a participa la dezbaterile din cadrul orei ministrului și orei guvernului, având astfel posibilitatea de a vă informa despre eforturile Ministerului Sănătății pentru asigurarea răspunsului la cea mai importantă provocare de sănătate publică de la nivel global din ultimul secol, pandemia cu noul coronavirus. Vin astăzi în fața dumneavoastră, după mai bine de o lună de la preluarea mandatului de ministru al Sănătății, și doresc să vă asigur că atâta timp cât voi rămâne în această funcție vremelnică, voi răspunde prezent de fiecare dată la solicitarea Parlamentului. Mai mult, voi căuta să prezint permanent Comisiilor de Sănătate o informare asupra stadiului în care ne aflăm. Stimați colegi, în această perioadă, societatea este greu încercată și supusă unor constrângeri greu de suportat și acceptat. Sistemele medicale din întreaga lume trebuie să facă față unui dușman necunoscut și perfid, confruntându-se cu o situație fără precedent în care este mobilizată întreaga resursă existentă. Sistemul medical românesc vine din urmă cu multe neajunsuri, deficiențe adunate în timp pe care le cunoașteți, personal insuficient, materiale sanitare puține, investiții limitate sau prost gestionate și de asemenea a fost nevoit să adapteze și să facă față situației. Am intrat în acest război cu mâinile goale, cu stocuri de echipamente medicale, materiale, dezinfectanți insuficienți la nivelul spitalelor. Am avut cazuri în care lipseau chiar și de cele ce trebuiau asigurate în mod curent. Am început de la un singur laborator de testare real-time PCR și 5 spitale de boli infecțioase care puteau face față într-o primă etapă la această situație fără precedent și am ajuns în numai 2 luni la 75 de laboratoare de testare și 225 de unități sanitare de fază 1-2 sau suport care tratează pacienții infectați cu noul coronavirus. În România, până în această dată, s-au înregistrat 15.588 de cazuri confirmate de infecție coronavirus, din care 7.245 vindecate și 972 de decese, fiind confirmate 226 de cazuri noi de infecție coronavirus în ultimele 24 de ore. Aceste cifre ne plasează la o rată de incidență cumulată de 74 de cazuri la 100.000 de locuitori și o fatalitate de 6%, care sunt printre cele mai reduse din statele UE. Din punct de vedere al numărului zilnic, respectiv săptămânal de cazuri, se constată o evoluție în platou în ultimele 4 săptămâni, ceea ce reprezintă un rezultat al cumului de măsuri întreprinse, deoarece, cel puțin până în acest moment, s-a reușit evitarea extinderii pandemiei la nivel comunitar la dimensiuni registrate în statele dezvoltate din UE, Italia, Spania, Franța, cu aglomerarea excesivă a sistemului de sănătate și pierderea a numeroase vieți omenești. Permiteți-mi ca în continuare să vă rețin atenția cu detalii privind măsurile pe care le-am luat pentru combaterea pandemiei. Organizarea cadrului de intervenție. Ministerul Sănătății a fost preocupat de asigurarea unui răspuns adecvat la amenințarea infecției cu SARS-CoV-2 încă din faza timpurie de dezvoltare a epidemiei în provincia Wuhan, având ca obiectiv central reducerea pe cât posibil a consecințelor acestei boli asupra populației din România. Trebuie să subliniem încă o dată că această provocare a fost o situație complet nouă, nu numai pentru țara noastră, ci pentru întreaga lume. Nu a existat abordări clinice și terapeutice specifice bolii, nu a existat nici dovezi științifice despre modalitatea și alte terapii optime de intervenție la nivelul populației. Ca urmare, statele au acționat empiric pe baza principiilor generate de combaterea bolilor transmisibile, existând între state modele de strategii contradictorii, exemplu Olanda, sau ezitări și reveniri la abordări inițial contestate, exemplu Marea Britanie. În acest context, Ministerul Sănătății a trebuit să se organizeze rapid și a conlucrat cu cei mai implicați specialiști de la nivel național. Am avut permanent ca repere, pe lângă evoluția situației pandemiei la nivel internațional și în țară, recomandările Organizației Mondiale a Sănătății și ale Comisiei Europene, direct prin Consiliul Securității Sănătății sau prin Centrul European pentru Controlul Bolilor. Au fost constituite rapid noi structuri pentru controlul acestei boli, au fost elaborate și aprobate instrumente de reglementare care să asigure cadrul normativ necesar pentru protecția sănătății publice. Astfel, pornind de la alertă determinată de apariția în provincia Wuhan, China, a unor focare de infecție cu nou coronavirus, a fost aprobat încă din 23 ianuarie 2020 Ordinul Ministrului Sănătății numărul 85 privind constituirea grupului de lucru pentru monitorizarea și managementul potențialelor infecții cu nou coronavirus. La nivel intersectorial s-a constituit grupul tehnico-științific de gestionare a bolilor înalt contagioase și au avut loc întâlniri săptămânal interministeriale sau interinstituționale. Elaborarea și aprobarea instrumentelor legislative necesare pentru reglementarea și punerea în practică a măsurilor preconizate. Ministerul Sănătății a participat la elaborarea reglementărilor cu caracter general privind starea de urgență, dar a desfășurat și o activitate de elaborare de acte normative proprii
pentru a transpune normele generale stabilite și pentru a asigura o capacitate adecvată de răspuns a sistemului de sănătate. Scopul tuturor măsurilor întreprinse de Ministerul Sănătății s-a centrat pe două obiective principale, respectiv prevenirea răspândirii bolii în populație și asigurarea capacității de diagnostic și tratament necesare la nivelul sistemului de sănătate pentru diminuarea consecințelor bolii. Prevenirea răspândirii bolii în populație. S-a instituit rapid un sistem specific de supraveghere a COVID-19. Prin funcționarea unui sistem, am fost în măsură să identificăm primul caz de boală ajuns pe teritoriul României, să identificăm precoce cazurile de boală de import sau cu transmitere comunitară, în special focarele, inclusiv focarele intraspitalicești. Astfel, în data de 26 ianuarie 2020, s-a identificat primul caz de infecție SARS-CoV-2 în județul Gorj, la o persoană, contact direct cu un cetățean italian care a vizitat România. De asemenea, s-au pus în evidență problemele din unități sanitare, exemplu spitalele județene din Suceava, Deva, Arad, sau în dinurile centre de dializă sau cămine pentru vârstnici s-au instituit măsuri precoce de stopare a lanțului de transmitere a bolii. Sistemul de supraveghere este coordonat de Centrul Național de Supraveghere și Control al Bolilor Transmisibile, structură din Institutul Național de Sănătate Publică și Direcțiile de Sănătate Publică, care au gestionat situația în plan teritorial. În cadrul acestei intervenții s-au desfășurat anchete epidemiologice ample pentru identificarea contactilor și s-au colectat informații privind totalitatea cazurilor de îmbolnăvire, a deceselor, a cazurilor carantinate sau autoizolate la domiciliu. În cadrul sistemului de supraveghere și control se analizează constant evoluția situației internaționale în funcție de criterii epidemiologice, comunică permanent și colaborează cu organizațiile internaționale și Uniunea Europeană. Specialiștii au stabilit definiția de caz care a fost actualizată conform evoluției pandemiei în plan internațional și național. De asemenea, a fost stabilită lista zonelor afectate și actualizarea acesteia, a fost stabilită metodologia de supraveghere și actualizarea permanentă a acestora, dar și algoritmul de testare pentru COVID-19, de internare și externare. S-a pornit cu testarea de la o capacitate inițială de un laborator, iar în prezent s-a ajuns la 75 de laboratoare, totalizând circa 11.000 de teste pe zi. Până în momentul actual, România s-au realizat peste 260.000 de testări. S-a instituit un sistem rapid de control medical și epidemiologic la frontiere. În acest sens, s-au elaborat și distribuit carduri de alertă pe aeroporturi, expunerea loc vizibil la fluxul de pasageri a unor afișe informative, asigurarea permanenței de asistență medicală 24/24, 7 zile din 7 în cadrul cabinetului medical din aeroporturi, unde erau îndrumați pasagerii ce prezentau simptomatologie respiratorie sau febră, asigurarea cabinetelor medicale din incinta aeroportului cu cantități suficiente de materiale de protecție pentru personal, precum și dezinfectanți pentru mâini, suplimentarea de personal pentru supravegherea sănătății călătorilor, instalarea de scanere termice, fluxurile de pasageri pentru detectarea pasagerilor care temperatura corporală este mai mare sau egală de 38 de grade Celsius, asigurarea personalului din aeroportul care vine în contact nemijlocit cu pasagerii cu cantități suficiente de materiale de protecție pentru personal, măști, mănuși, precum și cu dezinfectanți pentru mâini și suprafețe. Măsuri ample de informare, conștientizarea populației și informații pentru profesioniști. Ministerul Sănătății și instituțiile din subordine și-au actualizat paginile de web și cele de pe rețele socializare cu informații privind infecția cu noul coronavirus. S-a instituit Tel Verde, care a plecat de la 5 posturi telefonice și a ajuns la 60. Ministerul Sănătății face parte din grupul de comunicare strategică care furnizează zilnic informații privind stadiul pandemiei. Măsuri de carantinare persoane și localități și de autoizolare la domiciliu. Ministerul Sănătății a reglementat măsuri de carantinare, autoizolare a persoanelor din situația de urgență de sănătate publică internațională determinată de infecția cu COVID-19 și a stabilit măsuri în vederea prevenirii și limitării efectelor epidemiei conform ordinii Ministrului Sănătății 414 din 12.03.2020. S-a limitat pregătirea de spații special destinate carantinării persoanelor intrate pe teritoriul României la nivelul tuturor județelor de către DSP sau autorități publice locale. Astfel, în momentul actual, sunt 14.142 de persoane în carantină și 20.841 de persoane în autoizolare. Asigurarea capacității de diagnostic și tratament necesare la nivelul sistemului de sănătate pentru diminuarea consecințelor bolii. S-a pus accent pentru asigurarea capacității suficiente ca număr de paturi de ATI, echipamente, materiale și medicamente. S-a pornit de la un număr de 5 spitale care asigurau asistență medicală, s-a ajuns la 225 de spitale. La nivelul sistemului sanitar au fost aplicate mai multe măsuri pentru a permite o bună funcționare fără discontinuități, după cum urmează. A crescut numărul personalului medical din Direcția de Sănătate Publică și Serviciile de Ambulanță cu 25%. S-a asigurat continuitatea funcționării sistemului de asigurări sociale de sănătate și a programelor de sănătate și asigurarea bazei legale pentru finanțarea acestora în perioada stării de urgență. Consultațiile medicale acordate în asistență medicală primară și ambulatorul de specialitate clinică, inclusiv pentru cele servicii conexe, necesare actului medical, realizate pe durata stării de urgență, vor fi acordate și la distanță utilizând orice mijloace de comunicare.
Pe durata stării de urgență s-au introdus reglementări specifice acestei perioade privind concediile și indemnizațiile de asigurări de sănătate, respectiv pentru certificatele de concediu medical de care beneficiază persoanele asigurate în această perioadă, pentru a evita pe cât posibil deplasarea persoanelor și contactul direct dintre persoane în vederea prevenirii răspândirii infecției COVID-19. Decontarea concediilor medicale acordate persoanelor aflate în carantină pentru COVID-19 și pacienților diagnosticați cu infecția COVID-19 va fi realizată cu prioritate prin asigurarea de sume suplimentare în bugetul Fondului Național Unitar Asigurărilor de Sănătate la nivelul necesar. Pe durata stării de urgență, managementul unităților sanitare publice civile poate fi asigurat de către personal detașat în cadrul instituțiilor cu atribuții în domeniul apărării sau securității naționale. S-a luat decizia ca instituțiile cu atribuții în domeniul apărării securității naționale să poată detașa personal pentru a executa misiuni în interesul Ministerului Sănătății la solicitarea acestuia. Finanțare. Guvernul României prin Ministerul Sănătății a asigurat finanțarea pentru un răspuns adecvat la COVID-19. Astfel au fost alocate 26 de milioane de lei pentru intervenția nou introdusă în cadrul programului de sănătate de testare real-time PCR a persoanelor suspecte. A fost elaborată și introdusă și o nouă acțiune prioritară APIR pentru finanțarea acțiunilor prioritare pentru monitorizarea tratamentului și îngrijirea pacienților critici cu infecții emergente și reemergente. În această perioadă au fost repartizate fonduri în valoare de 350 de milioane de lei, atât pentru spitale din subordinea administrației publice locale, cât și pentru cele din subordinea Ministerului Sănătății și din alte rețele în vederea monitorizării, a tratării și îngrijirii pacienților critici. Cu acești bani au fost achiziționate medicamente, reactivi, materiale sanitare, consumabile, kituri pentru monitorizare, soluții perfuzabile, antibiotice necesare îngrijirii pacienților critici. Alte 58 de milioane de euro au fost investite pentru achiziția de aparatură medicală și echipamente de comunicații în urgență, sistem de detecție real-time PCR, sistem automat de pregătire a probelor, ventilatoare de înaltă performanță. Prin decontarea cheltuielilor necesare persoanelor care au fost carantinate, bugetul Ministerului Sănătății a fost suplimentat cu 87 de milioane de lei. Până în acest moment au fost efectuate plăți în valoare de 27 de milioane de lei. Asigurare de echipamente medicale, medicamente și dezinfectanți. În ceea ce privește asigurarea cu resursele necesare, Ministerul Sănătății a căutat să asigure continuu, fără discontinuități necesară, pe o piață supra-solicitată. Au fost achiziționate combinezoane, mânuși, măști, halate sterile, alcool sanitar, produse biocide, dezinfecția mâinilor și a suprafețelor. Pentru a ne face o idee, s-au achiziționat 200 de ventilatoare, 5 milioane de bucăți de combinezoane, 9,6 milioane bucăți măști 3 pliuri, 12 milioane bucăți măști FFP2, 3.750.000 bucăți măști FFP3, 5,9 milioane mânuși de protecție, 16.000 de cutii de Caletra, 24.000 de cutii de Plaquenil, 4,2 tone de biocid pentru suprafețe, 190.000 de litri de alcool sanitar, 15.000 de bucăți gel dezinfectant, 16.000 igienizant pentru mâini, 500.000 de bucăți halat de unică folosință, 200.000 de viziere medicale. În închidere, doresc să vă asigur că Ministerul Sănătății va continua măsurile pentru prevenirea răspândirii bolii în populație și asigurarea capacității de diagnostic și tratament necesare la nivelul sistemului de sănătate pentru diminuarea consecințelor bolii. Vă mulțumesc!